chiar și în Budapesta, în zona din Buda, în care locuitorii orașului, locuitorii Budapestei, le numesc munte, munți. Muntele Gellért, spre exemplu, este una dintre formațiunile deluroase din centrul orașului. Iar ca rețea hidrografică, rămânând în domeniul geografiei, ca rețea hidrografică avem câteva ape importante care străbat teritoriul țării. În primul rând, Dunărea, care traversează și Budapesta din partea de nord până în partea de sud. Apoi Tisa, care traversează orașul Szeged. Am trecut Vama. Imediat aici, la frontieră, orașul